după toate cazurile astea, oricât de curioasă aș fi eu vreodată în viață, nu o să mă vedeți să deschid o valiză random pe stradă. Sunt prea traumatizată. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Cazul de astăzi, ca de obicei, este foarte wild, așa că o să vă rog să puneți mâncarea aia deoparte, chiar nu se merită, ok? Astăzi vorbim despre un caz brutal din Turcia. Nu am făcut niciodată un caz din Turcia și am văzut recent că ați tot cerut unul și îmi cer scuze dinainte pentru că o să pocesc numele din acest caz, dar astăzi vorbim despre cel mai popular caz din Turcia, mai ales că s-a întâmplat destul de recent. O avem pe Munever Karabult. Ea s-a născut pe 7 martie 1991 în Turcia și a crescut într-o familie destul de obișnuită, să spunem așa. Copilăria ei a fost destul de normală. Tatăl ei era bucătar, iar mama ei era o femeie casnică și Munevera noastră era o fetiță foarte fericită, plină de viață și cu planuri de viitor. La vârsta de 17 ani era în ultimul an de liceu și se pregătea să meargă la facultate și acolo ea l-a întâlnit pe psihopatul poveștii. Numele lui este Cem Garipoglu, îl pocesc cu siguranță, e Cem, ok? Cem era un băiat de 18 ani și provenea dintr-o familie bogată. A crescut foarte privilegiat, iar tatălui era un mare om de afaceri. Iar Cem este genul de persoane de care eu nu mă voi apropia niciodată în această viață. Avem vile, avem mașini scumpe, avem o viață foarte privilegiată. Acest băiat mereu cu nasul pe sus. Toată lumea îi pupa picioarele tocmai pentru că avea bani și deja la vârsta de 18 ani a trecut prin foarte multe relații cu alte fete în care era extraordinar de toxic, manipulator, posesiv, gelos, you name it, era genul ăla de bărbat, genul ăla de persoană, eu. În noiembrie 2008, Cem s-a întâlnit cu Munever. Inițial au fost prieteni, dar după s-au pus împreună în această relație. De din afară, această relație părea una foarte, foarte frumoasă, dar pe dinăuntru deja știm că se transformă în una toxică, el o manipulează, vrea să știe locația, vrea să știe unde merge 24 din 7, să-i trimită poze cu ce se îmbracă și ați înțeles voi ideea, iar după încetul cu încetul a și început să dea în ea. Vorbim despre un băiat de 18 ani cu o fată de 17. Asta mă frustrează foarte tare. În ochii mei încă sunt niște copii. Munever nu a spus niciodată nimănui de cum se comporta acest băiat cu ea, dar ei s-au pus împreună prin noiembrie-decembrie și gândiți-vă că în ianuarie ea a scris în jurnalul ei că sper ca ăsta să fie anul lor. Deja după 2 luni de relație, această fată spera ca totul să fie bine. După 2 luni, girl, run, nu, de ce stai acolo? Vă zic de pe acum, dar practic după tragedie s-a descoperit în calculatorul lui Cem un folder cu toate mesajele și pozele trimise de Munever, iar folderul era intitulat ceva de genul Tărătura de la școală. Tărătura de la școală. Da. În martie 2009, la 4 zile înainte ca Munever să împlinească 18 ani, la 4 luni după ce cei doi s-au pus împreună, Munever iese de la liceu. Cem o așteaptă în fața școlii în mașina lui, iar în jur de ora 5 ea o sună pe mama ei să-i spună că nu va veni acasă prea curând pentru că urmează să iasă cu prietenii ei afară. Orele trec și Munevera noastră nu mai ajunge acasă. În aceeași seară, un bărbat caută prin tomberoane și dă peste o valiză și o husă de la o chitară. Foarte curios, scoate această husă de chitară și această valiză afară. Erau destul de grele, deschide prima dată husa de la chitară și înăuntru găsește o pungă. Iar în această pungă se află un cap. Da, un cap și atât, un cap neatașat de corp. Se uită la cap, capul la el bineînțeles și realizează că asta nu este o glumă, se panichează, cade pe jos și sună la autorități pentru că nu are tupeul să deschidă și valiza. Și sincer, nici eu nu aș avea, eu nu știu de ce ai deschis acea husă de la chitară în primul rând. Adică să zicem, înțelegem curiozitatea, da, și eu aș fi foarte curioasă când găsești o husă de la o chitară undeva sau o valiză extrem de grea, dar nu o să mă vedeți vreodată că deschid una așa random pe stradă pentru că nu e primul caz și sunt sigură că nu o să fie nici ultimul despre care vorbim la modul ăsta pe canal. Când autoritățile ajung la fața locului, bineînțeles că deschid valiza și găsesc restul corpului, care era acest corp, bineînțeles, fără cap și era pus într-o poziție fetală în această valiză. Corpul avea 10 de leziuni pe el și era clar că această fată a suferit înainte să își dea ultima suflare. Autoritățile
Autoritățile găsesc destul de multe lucruri pe lângă acel corp în acea valiză, au găsit bani, deci clar nu a fost un jaf care s-a terminat prost. I-au găsit cartea de identitate și așa au ajuns să găsească și pe părinții ei și multe alte lucrușoare care îi aparțineau. Părinții sunt chemați la fața locului și vor să îl sune și pe iubitul ei, Cem al nostru. Problema este că Cem este de negăsit, era de parcă a fost înghițit de pământ și automat el era primul pe lista de suspecți. Investigația începe și se descoperă înregistrări de la camerele de supraveghere cum Cem, cu câteva ore înainte de descoperirea corpului, a fost la un magazin de unde a cumpărat un fierăstrău. El a invitat-o acasă la vila părinților după școală, unde au intrat prin spate ca să nu fie prins de camerele de supraveghere din fața casei. Când autoritățile ajung la acea vilă, la casa părinților, îi găsesc pe părinții lui, dar nu găsesc absolut nimic suspect. Au adus criminaliști și bineînțeles că au investigat mai bine acea vilă și descoperă că acolo a fost un măcel întreg. Urme de lichide roșii pe pereți, pe podea. O chestie pe care nu știu dacă v-am mai spus-o, dar practic oricât de mult încerci să cureți urme de sânge dintr-un loc anume, criminaliștii au un fel de soluție pe care o folosesc de fiecare dată ca să descopere dacă acolo au fost pete de sânge sau nu. Și înăuntrul vilei, plin, pereți, podea, orice vă puteți imagina, acolo s-a întâmplat o crimă. Au găsit acolo până și bucăți din unghiile victimei. Timp de 197 de zile, adică aproape 7 luni de zile, Cem al nostru a fost de negăsit. Și vreau să fac o paranteză și să înțelegeți puțin cât de greu mi-a fost să fac acest research, pentru că am găsit foarte puține articole în engleză și a trebuit să le traduc pe cele pe care le-am găsit din turcă în română și tot nu am putut să-mi dau seama de ce le-a fost atât de greu să dea de acest om. Au verificat fiecare graniță, fiecare colțișor de loc. Părinții lui nu voiau să vorbească cu autoritățile, au intrat cu mandat în peste 109 locații diferite și se și auzeau vorbe de cum a reușit să fugă în Rusia sau America, dar nu s-a găsit niciun semn cum că Cem ar fi plecat din țară. 7 luni de zile n-ați putut să găsiți acest om, în schimb în tot acest timp au găsit foarte multe alte lucruri. În primul rând, înregistrări de la camerele CCTV cu tatăl lui care l-ar fi ajutat să scape. L-a ajutat să iasă pe ușă cu bagaje, cu tot. Tatălui Cem este arestat. Însă vă puteți imagina că nu putem aresta așa easy un om foarte bogat, un om de afaceri, mai ales în Turcia, unde este atât de multă corupție. Știrile sunt pline de tot ceea ce se întâmplă și abia după aceste 197 de zile, pe 17 septembrie 2009, Cem se predă poliției. Bine, nu s-a dus singur la poliție și a trimis avocatul mai întâi ca un laș ce e și după s-a predat. Totuși rămânem cu o întrebare foarte mare și lată. Ce s-a întâmplat mai exact cu Munever? Pentru că da, știm, a ajuns în această valiză, în această husă de chitară, împărțită în două, dar cum s-a ajuns în acel punct? Ne întoarcem puțin la autopsie. Ea avea 29 de tăieturi pe tot corpul. Numai 13 dintre ele erau la nivelul capului. Capul ei, aparent, a fost dat jos cât ea încă era în viață, cât încă era conștientă, a rămas fără cap. Iar controversa cea mai mare e că s-au găsit probe ADN de pe corpul ei, lichide albe, să fiu mai specifică, de la alți bărbați. Acum pauză, stop, 2 secunde, da? De aparent, medicul legist a spus că a fost o eroare și că corpul fetei a fost contaminat cu un alt corp din morgă și că de aia s-au găsit acele probe ADN. Dar eu una refuz să cred așa ceva. Ok, poate contaminăm corpul cu salivă, particule de piele, dar ADN din lichidele albe ale unui alt bărbat din greșeală pe corpul ei? Refuzăm. Refuz să cred așa ceva, dar acum trecem prin teoria că ea ar fi fost supusă unor torturi și agresată de alți bărbați și ajungem și la teoria că ea ar fi fost supusă unui ritual. Da, avem ritual pentru că nu știu, cazurile astea nu pot. Mi se pare că sunt inventate de cineva, sincer, dar, pentru că sub gâtul ei s-au găsit 4 tăieturi paralele în formă de V, nu știu cum să vă explic, o să vă pun o poză aici oricum, și s-au găsit și urme de pământ pe spatele ei. Până și avocatul lui Cem a cam pus paie pe foc la această teorie în care el ar fi făcut acest ritual. Am găsit mai multe speculații, dar practic am ajuns la concluzia că ritualul ar fi fost legat de faptul că acest băiat a împlinit 18
18 ani și el acum trebuia să dovedească că este vrednic de... nu știu de ce, să fie vrednic. Eu nu înțeleg oamenii ăștia când fac ritualuri pentru ce sunt vrednici, dar el, ca să fie vrednic, trebuie să omoare o femeie virgină, această femeie fiind Mjolnir. Opinia mea personală, eu refuz să cred această teorie pentru că, dacă ne amintim bine, el avea un folder cu toate pozele și conversațiile cu această fată și acest folder era numit tărătură ... Dar a fost numit tărătură, ceea ce înseamnă că el nu era sub impresia că această fată era virgină. Sau bine, există o posibilitate, ok? Există o posibilitate, dar concluzia mea, asta este concluzia mea. Ajungem la proces unde Cem a dat foarte multe declarații în care a spus că el a iubit-o extraordinar de mult pe această fată și că ei de fapt nu au întreținut niciodată relații intime. A zis că motivul pentru care el a dus-o în casa părinților lui prin spate este pentru că vila lor este atât de mare și ok, paranteză, chiar era foarte mare, avea 4 etaje, dar vila lor era atât de mare încât nu i-a arătat niciodată toată casa și a vrut să o ducă prin spate ca să îi arate grădina. După care s-a dus înăuntru, s-a pus pe canapea, a băut 3 pahare de vodcă, iar cât Mjolnir s-a dus să își ia un pahar cu apă, i-a luat telefonul și a verificat mesajele. Dacă mă vedeți că rânjesc în momentul ăsta, măi fratele meu, o întrebare am și eu. Îmi spui tu mie că în această viață, pe această planetă, există băieți de 18 ani care vin acasă după școală, se pun pe canapea și beau 3 pahare de vodcă ca în filme? Există așa ceva? Adică bine, sunt sigură că probabil există undeva pe această planetă, dar eu refuz să cred. La vârsta de 18 ani vii acasă de la școală, mamă, ce aș bea 3 pahare de vodcă. Deci atât, gen nimic, nu suc, nu Red Bull, nimic, 3 pahare de vodcă. Nebunesc. Bine că asta era o scuză ca să pară că el era intoxicat și că nu a fost premeditare la crimă, știți voi, tăcă, dar trecem peste. A găsit telefonul ei și a citit mesajele și a găsit mesaje cu alți bărbați. După, în acel moment de nervi, de beat ce era, s-a dus în bucătărie, a luat un cuțit și din greșeală a găurit-o în stomac. După asta nu și-a mai adus aminte absolut nimic. Foarte, foarte convenabil, nu și-a mai adus aminte nimic. Ok, omul meu era beat și nu și-a adus aminte că a găurit-o de 29 de ori pe corp. Doamne, cred că agentul meu FBI, dacă ar căuta acum un istoricul meu de pe Google, mă bagă direct în închisoare. Dar, în medie, un om, ca să ajungă să își dea ultima suflare, ar trebui să fie găurit de 5-10 ori. În medie, ok? Acum depinde de circunstanțe, depinde de mai mulți factori. Dar, dacă ești înjunghiat de vreo 10 ori, există undeva la 95-96% șanse ca tu să rămâi fără suflare. 29 de ori, da, să fie înjunghiat de 29 de ori, deja nu mai este greșeală. Nu poți să zici că ai făcut lucrul ăsta din greșeală și să nu te gândești că această femeie nu va supraviețui. După ce a lăsat-o pe jos inconștientă și a dat seama de ceea ce a făcut, s-a panicat foarte tare, s-a dus la subsol unde a găsit o valiză și a încercat să o bage pe această fată în această valiză, dar era puțin cam prea mare pentru ea, așa că s-a dus la magazin, a cumpărat un fierăstrău, i-a dat capul jos, a luat această husă de la chitară, a pus capul într-o pungă, după punga în chitară, husa de la chitară, iertați-mă, a luat valiza, a luat husa, a chemat un taxi, s-a dus până în celălalt capăt al orașului, unde a aruncat cele 2 valize. Husa se pune ca valiză, nu știu, o husă de aia foarte tare care are fermoar. Știți la ce mă refer? V-am pus poze, cum ați înțeles ideea. Dar s-a dus în celălalt capăt al orașului, a ieșit din taxiu. Eu mă gândesc la acest taximetrist după ce a văzut aceste știri, cred că săracul și-a pus mâinile în cap, după care a aruncat aceste 2 lucruri în tomberon, a plecat acasă, unde s-a întâlnit cu mama și tatăl lui și le-a spus absolut tot. Mama lui s-a apucat să facă curățenie în casă și să încerce să șteargă absolut tot ce era pe pereți, să arunce orice dovadă. În schimb, tatălui l-a luat, i-a făcut bagajele și l-a dus la o cafenea. După câteva ore, la această cafenea se prezintă un alt bărbat care era un prieten de-al tatălui său, iar acest prieten l-ar fi luat pe Cem, l-ar fi pus într-o mașină, ar fi condus timp de 6-7 ore, a ajuns într-un total alt oraș. Cem habar nu avea unde era pentru că în aceste 6-7 ore avea o pătură deasupra capului și nu avea voie să-și o dea jos, pentru că așa spunea acest prieten de-al tatălui său. Asta este ce a declarat el, by the way, țin să vă reamintesc. Și după a fost pus să stea în această casă unde nu avea internet, nu avea telefon, avea doar un televizor și mâncare și a încercat să se predea de foarte, foarte multe ori, însă nu i s-a permis, iar într-un final, după aceste 7 luni de zile, și-a trimis avocatul să îl dea de gol și să se predea într-un final și nebunesc cu omul ăsta, dar adăuga la final că nu am vrut niciodată ca asta să se întâmple, îmi doresc să fi fost eu în sicriu și nu ea.
Cem a fost pus în arest pentru ucidere de gradul 1. Tatăl, unchiul și 4 membri ai familiei au fost pus în arest pentru complicitate și mama lui pentru obstrucționarea justiției și alterarea urmelor. Acum, el a cumpărat acel fierăstrău, țineți minte, însă s-a dovedit că el l-a cumpărat cu câteva ore înainte ca Mewnever să vină acasă la el. Deci el a cumpărat fierăstrău înainte ca această fată să își dea ultima suflare, înainte ca el să o omoare din greșeală, țineți minte, da. Crima era premeditată și cu toate astea el a primit pedeapsa de 24 de ani de închisoare în anul 2011. De ce așa puțin? O să zicem că are ceva de a face cu faptul că părinții lui erau putred de bogați. Mai știam eu un caz de genul recent. Mama și unchiul lui au primit 3 ani de închisoare, iar tatăl lui a fost achitat. Între timp, părinții victimei i-au dat în judecată pe părinții lui Cem și au fost compensați cu 30.000 de euro. Și dacă mă întrebați pe mine, 30.000 de euro este prea puțin pentru ceea ce au făcut. În 2011, de când Cem a început sentința, a trăit mizerabil. A intrat într-o depresie și a transmis mamei lui că el va trebui să scape din acea închisoare sub orice preț. La un moment dat, în 2014, a fost vizitat de mama lui care a ieșit din închisoare și s-au certat foarte tare pentru că ea i-a confirmat că nu are cum să-l scoată de acolo prea curând. Așa că pe 10 octombrie, la câteva zile după această vizită, ofițerii din închisoare l-au găsit pe Cem în celula sa fără suflare și a luat viața singur peste noapte. Acum avem o mică problemă pentru că la mormântarea lui Cem nu avea voie nimeni să participe decât membrii apropiați ai familiei. Timp de 10 ani de zile, din 2014 până în 2024, oamenii erau convinși că s-a înscenat moartea lui Cem și că de fapt el a scăpat din închisoare și că acum se află liniștit într-o altă țară. Iar familia lui și-a continuat viața de parcă nimic nu s-a întâmplat. Trebuie să înțelegeți, în tot timpul ăsta, ei postau pe social media fără nicio problemă. La un moment dat au și postat o poză cu ei care stăteau liniștiți pe o canapea. Aceeași canapea pe care Mewnever a fost măcelărită. Pentru că speculațiile despre înscenarea morții a lui Cem erau atât de persistente, să spunem așa, corpul lui a fost dezgropat anul trecut în 2024 ca să se facă aceste probe ADN și s-a confirmat că în groapă era corpul lui tot timpul ăsta. Oh my god, atât a fost acest caz. Nu cred că vă puteți imagina cât de greu mi-a fost să-l fac, mai ales pentru că a trebuit să-l traduc din turcă, dar sunt tare curioasă dacă ați auzit de el. Nu mi l-a sugerat absolut nimeni, ceea ce este puțin ciudat pentru că în octombrie 2024 s-a scos corpul lui să se facă aceste probe ADN, deci este destul de recent ultimul update, dar da, sunt tare curioasă dacă știați deja de el. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui, iar am uitat numele, Mewnever, probabil am păcit, Karabulut. Da, eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Mewnever Karabulut, iar până în trauma viitoare, stay safe. Mă simt obligată. Münevver Karabulut. Da, e bine.